și să jucăm un joculeț Homer vs. You. Cam așa se numește jocul. Sincer am văzut jocul ăsta și așa de mult am vrut să-l joc, pentru că e felul de joc care este și horror, dar cumva este și într-un mod așa mai și horror. Cumva combină două chestii horror cumva. Ideea este că mi-a plăcut foarte mult jocul, mi-a plăcut cum e în felul lui de troll. Ideea este că mi se încălzește foarte tare pe telefonul, deci nu prea e optimizat. Și treaba nasolă e cam atâtea porcării pe fața ecranului. Ia. Mă când vreau să închid asta, nu mai pot. Super! Nu mai merge să închid. Uite, gata. Da, și de-aia este că suntem Homer, adică este un Simpson. Nu știu câți dintre voi v-ați uitat la desenul Simpson. Eu sincer nu prea am avut la televizor Simpson, am avut alte desene, dar știu că și desenul ăsta e destul de popular. Și trebuie să facem față lui tata lui Homer. Nu știu, ăla e Fantom. Da, vedeți, eu sunt Homer, suntem, uite. Nu știu câți la sută dintre voi știți desenul. Da. Deci ăsta e Fantom, eu sunt cumva pe... Eu am culoarea pe dos. Probabil că ăștia zic hai caramba. Ok, avem foarte multe skin-uri. Eu mi-am luat încă până acum 3 până acum pe cel care atacă și pe personajul care trebuie să supraviețuim. Ăsta este pe culoare, pe două culoare, o să iau și pe celălalt care după meciul ăsta. Și pe aia o să vă arăt și pe cel care eu acum am skin-ul pe ce zis? Tocina. Ok. O să iau și pe skin-ul care trebuie să ne atac ăsta, cum zice, NPC-ul ăsta care trebuie să ne prindă. Am și un skin. Nu, aici ăsta măcar are skin normal. Eu mi-am luat un picior cu un cap. Da, ăștia vreau să fac un ritual, adică să rotească ăștia în jurul lui. Eu am mai pățit așa meciuri, sper să nu mai fie așa meciuri. Sper să nu fiu melodia asta, aș dori cel mai mult. Pentru că în jocul ăsta că e plin de melodii și melodii. Și mie nu prea îmi place să am melodii în videoclip, pentru că știți că drepturile de autor sunt destul de... YouTube e destul de strict la partea de melodii. Da. Și trolii. Deci, măiască stă cu mâinile drepte și când vrei să te ascunzi într-o parte, fără să-ți dai seama, mâna ta se vede prin afara, cum îi zice, peretelui. Și când ai un caracter de ăsta 2D, cum are, să-mi pun și eu la fel un caracter 2D, pentru că când ți-l faci așa, le ieși pe ăsta 3D, e mișto și ăsta 3D, dar cumva te ascunzi mai bine cu ăsta așa 2D, ăsta 3D, cu ăla 2D parcă te ascunzi mai bine. Ia, și-l omorât. Ok, gata. 50 de bănuți. Deci asta e ideea. Bine, nasolul că chestia e că odată în jocul ăsta ce am murit, nu mai poți să câștigi nimic, adică primești bani. Nu e un lucru rău, dar nu prea promovezi să dai la apărare, sincer. Dar ce poți să te ascunzi, da? Cred că, cum zice, playerul cred că nu ar fi pus să nu-și dea seama că acolo poți să te duci. Strategia la harta asta e să stai aici sus și când vine cel care trebuie să te prindă, te duci jos și revii sus înapoi, pentru că ăla nu să știi că tu vii din spate. Vii din spatele lui. Știi că acum am făcut o porcărie. Am avut noroc că ăla e destul de chior și nu și-a dat seama că eu am picat. Eram să o mierlesc acolo. Da, acum trebuie să sărim. Și n-a trebuit să ne mai ducem. Chiar sunt din desenul Simpson. N-am urmărit, sincer, mi-aș dori să urmăresc desenul ăsta până la urmă, dar... Na, până la urmă n-aș dori, dar n-am cum. Ce bine stă băiatul ăsta ascuns aici. Da, ești ușor de privit, pentru că nu e chiar așa din întuneric jocul ăsta. Vedeți, nu știu dacă vă dați seama, dar în jocul ăsta nu e chiar așa din întuneric cât pare. E puțin, e în felul ăla din întuneric care tu vezi în dânsul. Cam asta e nasol. Dar relativ jocul îmi place cumva, nu știu de ce. Acum suntem 5 din 8, deci au omorât
ciudat că aici nu prea arată bine. Că până acum au omorât ceva player, nu au omorât vreo 3 player până acum. 3, 4. Ideea este când ai cu de astea care de apar, nu prea e idee bună. Sper băiatul din spate să nu pună una de caia. Cam înseamnă că jocul încă va avea update-uri, deci când jocul ăsta o să aibă mai multe hărți și o să vină un update nou, o să facem un episod cu jocul ăsta. Cumva ne-am pornit și aici o nouă serie cu jocul ăsta. Mi se pare joc interesant, mi se pare, poate e la troll, dar îmi place cumva. Adică cumva, asta îmi place, felul de jocuri care sunt și cumva la troll, dar nu în felul să te trolleze. Jocul să arate troll. Și acum trebuie să vină prinzătorul. Da, cu tot prostii când deschidem lumina și o închidem. Și acum trebuie să sărim și să ne reducem. Acum, nici ăsta, prinzătorul nu trebuie să... Acum e altă treabă. Dar eu scriu unul pe ecran și nu mai pot să fiu atent la joc și trebuie să mă fac pe mine grija ce zici ăla în acolo. Mă enervează, sincer. Harta se o strategie, mă pun fix pe lângă salteaua asta cumva. E că nu te vede și e treaba cu umbra aia, vedeți, negrul ăla din spatele, cumva aia e umbra personajului, datorită că eu, până și eu și alții, văd caracterul diferit acum când văd caracterul care stă lângă cu fața spre canapea. Gândiți-vă că unul dacă acum a venit din spate, el vede cum e caracterul, se uită la dânsul, cam așa. Asta e nasol cu pozele astea. Felul ăsta de caracter care sunt niște poze. Că te identifică foarte ușor, că se mișcă la el în ecran și la tine nu se mișcă. E cea mai bună zonă că nimeni nu caută aici. M-am jucat până acum, nu știu câte, vreo 4, 3, 5 meciuri sau... Cred că acum s-a gerit și cu zisul aici la numere. Dar am jucat niște meciuri și bă, nu de observă lumea. Dar îmi place jocul, relativ, e felul de joc care îmi place, ok? Să stau porcărească, cât ecran de mare. Să vedem când vine... Uite, acum vine la rău. Bă, dar eu nu știu, bă, păcat că nu știu engleză, că... Mamă, cred că zice ceva ori cu I eat my short. Cred că zice ceva, nu, cred că am zis și o prostie acum. Da. Bă, dar ce joc e, frate. Bă, ăsta cumva ne mănâncă sau ne atacă? Eu asta nu știu. Da, e felul de joc care îi troll și cumva îți place așa cum e făcut. Dar cumva e și horror și cumva este și cumva serios. Nu înțeleg la Galomit, acolo unde e zero cu Galovmit, așa. Nu știu ce trebuie să facem aici la Galolit în ăsta. E zero, deci înseamnă că nu, pe viitor poate o să avem vreun puzzle-uri de făcut pe viitor. Nu asta înseamnă. Că vă gândiți așa, bă, poate jocul ăsta va avea așa ceva pe viitor. Și chiar ar fi interesant pe un joc de ăsta troll să avem și puzzle-uri. Dacă v-am mai zis, jocul pare cumva încă o versiune încă în lucru. Pare un joc în lucru. Asta s-a cum văzut, nu? Dar hai să... M-a văzut. Eram sigur că mă vede. Deci... S-a uitat prin geam și m-a văzut acolo. Da, jocul nu are așa de mult întuneric cât pare. Deci, ăsta e jocul. Dacă o să vină update-uri noi care o să le văd și o să le aflu, o să facem și episoade noi. Deci asta înseamnă că jocul ăsta va avea, cred că